Vă spunem tuturor bună seara și bine ați venit la un concert extraordinar realizat de către Centrul Creștin Sapiența împreună cu Prodecens Media, la care îl avem invitat deosebit pe pianistul și compozitorul Teodor Mirea. Sunt Părintele Brășan, gazda dumneavoastră, și nu vreau să vă rețin prea mult, așa că îl invităm pe Teo, care pe lângă faptul că este compozitor și pianist, are și darul de a explica toate piesele pe care le cântă, de a le prezenta. A venit împreună cu soția și este bucuria noastră și privilegiul nostru ca în această după amiază să fie oaspete de seamă al acestei case. Bun venit, Teodor Mirea! Am câțiva prieteni și cred că voi pleca cu mai mulți prieteni decât atâția ce am avut când am intrat aici. Să le văd pe Cornel, e o bucurie mare. Știm din perioada copilăriei, nu l-am văzut de ceva timp. El a fost mutat de vreme. Eu am rămas în partea de vest. Urmează să-l văd și mai rar de acum înainte. În următoarele 12 zile părăsesc continentul și plec spre continentul nord-american, unde o să vă rog mai departe. Viața mea se schimbă, pentru că nu o să mai vorbesc toată ziua românește și o să vorbesc mai mult în engleză. Atunci când o să învăț, mi-am și pregătit un speech, pentru că de fiecare dată când am un concert, pentru că îmi scriu muzica și nu pentru doar muzica mea, vin să povestesc în fața voastră, de fiecare dată când apar pe cine vine un prieten, să cânte pentru un prieten, nu vine un artist, atât de mi-am luat fracă, nu mi-am luat tomaș, nu vine un tricou și port tenis. M-am scurat după 24 de ani de muzică clasică să respect conduita și ținuta. Sunt convins că în momentul în care vii să cânti din suflet oamenilor, e cel mai bine să ai ceva pe tine, să nu mă apare într-un halat de baie. Dar cred că și chestia aia se poate, pentru că există un pianist la nivel mondial, Chili Gonzalez se numește, vine șlap și într-un halat de seară și așa concentrează. Eu totuși încerc să păstrez o conduită mai bună, să respect conversii, un fel de drăgășan, se făceau și la noi, foarte convenabil. Și am deosebită plăcere să vă cânt, pentru că, uite, am fost în București joi, am avut lansarea discului meu și Cornel deja știa din timp, m-a invitat să vin să cânt și pentru voi. Am lăsat un urmă de politețe la Arad. Nu-mi place să vă port cu dumneavoastră, că sunt de principiu că atunci când respect pe cineva poți să-i spui și tu și ceau și salut și nu știu ce, sau poți să-i zici să rămână și până seara și când ai dat cot, zici... Nu mai zic. Bun. Open Minds este cel de-al doilea disc al meu. Este un disc proaspăt lansat, pentru că eu cum s-a lansat în Timișoara. Am rămas în țară ca să lansez acest disc. Și este un mesaj al meu de mulțumire pentru tot ceea ce am primit de la publicul meu în ultimii 3 ani. Am început timid să mă puștern ideile pe hârtie, vin din muzica clasică, unde am studiat 24 de ani. Cei mai mari clasici, Mozart, Beethoven. E clasic, cum ar fi Bach, am învățat muzică de la cei mari. Dar la un moment dat am zis, gata, stop job. Vreau să cânt și eu ceva care să pot să cânt doar eu cel mai bine. Și atunci, la încurajarea soției mele și la presiunea soției mele, pentru că știți toți cei care sunt căsătoriți, știți lucrul ăsta, cei care nu știți, nu sunteți căsătoriți, o să-l știți și o să-l aflați pe pielea voastră, de la mâncare se poate șantaja cel mai ușor bărbat. Faci chestia aia, capuți de mâncare, nu faci chestia aia, nu faci de mâncare. Așadar, băieți, dacă vreți să vă însurați și v-ați însurat, învățați să faceți mâncare, că poate scăpați, v-ați măcurat, să nu fiți puși pe exilor că mei. Îmi place de fiecare dată să spun că atunci când susțin un concert, locul în care urmează să performez, se transformă într-o sufragerie muzicală. Cu permisiunea voastră, haideți să transformăm în seara asta Centrul Creștin Sapiența într-o sufragerie muzicală unde ne-am întâlnit o gașcă de prieteni să ne bucurăm unul de celălalt. Ne-am întâlnit să vedem câte note de pe lângă pianistul sau nici o să văd ce tocuri v-ați mai cumpărat și fantoc de ultimul răgnet. Că nu mă interesează chestia asta. Ne-am întâlnit să ne bucurăm de seara asta care vinovată e Cornel, că a dus o muncă de lămurire foarte scurtă. Băi, vii și la mine. Da. Am ales să încep această seară cu o piesă care mie mi-e foarte dragă. Se numește Catedrala. E prima piesă de pe discul meu. Și de ce se numește Catedrala? Pentru că de fiecare dată când sunt plecat
într-un concert sau într-un turneu și văd o biserică, o catedrală, fie ea orice confesiune, știu că Prezența lui Dumnezeu este acolo și intru la mână și fac o rugăciune. Și mă mulțumesc pentru tot ceea ce am primit pentru voi, pentru fiecare zâmbet, pentru fiecare lacrimă pe care o primesc în concertul meu. După cum am spus, nu un concert atipic, tipic în care să respectăm niște dogme sau să spunem la final, a făcut 92 de puncte, 4. Nu. Ne bucurăm că ne întâlnim, ne simțim bine. Cred că este ocazia aproape unică, următoarea posibil să fie peste 10 ani de zile, în cel mai fericit caz. Nu că nu intenționez să mai vin acasă, dar nu voi mai putea. Ne propun la bunătate de timp. Îmi place să spun că de fiecare dată, la fiecare concert, de mai mult când de cât vorbesc, sper să-mi iasă și de asta.
Thank you.
era prima dată în viața mea când cântam în București. Am cântat într-o cafenea foarte mare, unde era un pian natural mare de tot. Și în zilele în care am mai stat prin București, m-am plimbat și eu pe centru, pe străzile astea foarte pietonale, gen Maghieru, gen Victorie. Deci, alea unde toată lumea este la promenadă și liniște. Și mi-am închipuit București cu felul meu de așa, ușor, după ce l-am înțeles, ușor idiot felul meu de altfel, pentru că nu poate să fie București cum eu l-am închipuit. Dar mă gândeam cum ar fi să întorci Bucureștiul pe toți și de la tumultul ăsta unde e numai claxoane și... Păi nu știu, eu văd ca o sinfonie. Deci când ești să te plimbi în București, nu mai ai nevoie să te duci la Ateneu să mai asculti un Mozart sau un Mahler, pentru că ți-o făcut aia creier din față și oricum nu mai înțelegi nimic. Și am zis, hai să scriu o piesă, că îmi tot sunau mie vreo 3 acorduri în reche de la claxoanele din oraș. Și am zis că aș vrea să scriu o piesă care să exprime Bucureștiul meu într-un alt fel. Adică un București pe care mi l-aș dori și un București pe care el fiind la Muzeul George Enescu pe Victoriei, în spate, la Casa Memorială și luându-mă cu mâinile de cât păram în cap, de cât de bine ne protejăm noi cultura și valorile reale ale României și ale acestui neam, mă gândeam cum era lumea prin curtea aia, în perioada interbelică, atunci când Enescu era viu și scria și se adunau oamenii de calitate Bucureștiului la perioada respectivă. Așa aș vrea să văd eu Bucureștiul, în perioada anilor 30, în perioada anilor în care lucrurile sunt faine și lucrurile sunt corecte. Și avem de 5 ori mai multe biciclete în oraș decât mașini, cotețuri, cu 4 roși și 4 roți, cum le numesc eu, neavând carnet auto. Niște lucruri care le-am făcut să fie utile, neavând nevoie de ele. Pentru că dacă ne-am bucurat mai mult de mersul pe jos sau pe bicicletă, cum de altfel și spune primul meu disc, sunt cele două pasiunile mele, bicicleta și pianul, m-aș bucura mai mult să ne bucurăm împreună de o plimbare prin centrul Bucureștiului, în liniște, prin parc, decât să tu... O să făcând stres în creion, viziunea mea despre București. Thank you.
văd așa. Posibil că se va implementa și în statul român o subvenție de 100% celor care își cumpără mașini electrice și atunci o să mai avem nevoie să inhalăm atâta fum și praf și tot ce trebuie și poate și până să fie mai liniștită. Dacă scăpăm de invazia sirienilor, poate ne mai dispersăm noi puțin din București și atunci se mai relaxează puțin situația. Noi am început să la. Da. De fapt, apropo că vorbim de ei, nu vorbim de noi. Da. Ar fi bine să facem și noi o noapte albă. Unde? Noaptea asta. Aici. Faceți? Împreună. Cu mare dată, dimineața trebuie să fim toți în Arad. La mine, cum s-am spune, e sunt ca și calendarul, am zile numărate. În 10 zile deja știu că-s trecut de mal și deasupra apei. Și încă mai am 3 genți de făcut din area 4. Și... Înțeleg. Mai am și o pereche de părinți care... Știți? Nu e chiar așa ușor să-ți trece puștul de acasă. La 3 și 4 de ani puștul, dar e puștul că e singur. În fine, anul ăsta, în februarie, am primit un telefon de la niște prieteni din Timișoara. Au organizat lansarea celei mai mari locații culturale din Timișoara. Și mi-au spus că vor să fac un concert pentru ei la lansarea ambasadei la ora 7 dimineața. Câți dintre voi v-ați trezit să mergeți la servici la 7 dimineața, dar trebuie să mergeți la un concert? Nimeni nu s-a trezit să mergi la servici. Mi se pare normal. De asta ducem așa de rău. Am zis, ok, bun, hai, încercăm, facem și nebunia asta. Cine știe cine o să vină? O pune la 7 dimineața să... Să ajungi la 7 când începe concertul. Deci la 7 te trezești, faci siesta de dimineață, își fugi cu o văz și după aia treci la concert. Nu, la 7 începea concertul. Deci trebuia să te trezești pe la 1. 6? 5 de genul. Eu am zis la 4, că stau la țară mai, nu stau la Arad și da, de la Arad când vii, mai sunt și vași pe mijlocul drumului pe autostradă și nu știu să le dai prioritate. Dar asta e viața la țară. O să scriu într-o zi o carte și o să-l concurez cu Dulcea Pireț, cu viața la Arad, cu viața la țară, care să fie similare. Dar am dat curs aceste invitații și spre surprinderea mea au fost 200 de oameni. Eu zic 200 de nebuni, eu unul că m-am dus. Ca să mai vină încă vreo 200 ca să stea, să vadă și să asculte, a fost extraordinar. Dar înainte să ajung la această lansare, am trebuit să soția mea acasă, pentru că ea a făcut, nu știu să vă zic exact, un an de pian, 2 ani de pian, că pierd și eu. Am început de la 2 săptămâni, acum cred că am vreo 2 ani. De 5 ani suportă pian cu stoicism în casă, pentru că am scandal eu. Dar am surprins-o într-o zi, jucându-se la pian, cu o temă. Și a zis, extraordinar, mai departe continuu eu. A lăsat-o atâta să cânte. Dar am spus că de fiecare dată când voi cânta această piesă, o să îi mulțumesc ei și o să spun că datorită soției mele, Elena Luca, s-a născut această piesă, care am gândit-o pentru lansarea ambasada și iată că i-am dat un nume care cred că îi se potrivește cel mai bine. I-am zis primul soare, pentru că pentru ambasada era primul soare și am cântat-o la 7 dimineața, chiar atunci a început să răsare soarele. Decât poveștile mele, piesa Zipunic e mult mai care atentată decât Vorbica. Așa că astfel o cânt și e primul soare, e ideea de bază a soției mele.
început de ori când veneam de la studii, de la, școală, de la facultatea de muzică din Timișoara acasă, îmi sunau o groază de teme în cap și îmi sunau tot felul de idei și tot felul de idei. Și eram câteodată sătul de muzică. Nu știu, cred că vi s-a întâmplat vreodată să fii sătul de muncă. La unul ți-a întâmplat vreodată să te saturi de pensuri și de culori. Da. Zici, băi, nu am ce să mai fac cu ele. Le găsesc ca fiind inutile în viața mea. Dacă aș putea să le scot de tot, le-aș scoate. S-a întâmplat? Aproape. Da. Eu am găsit de două ori în viața mea ca fiind inutil pian. Bine, m-am corectat de-aia. Eram o dată în clasa 8, am luat de clasa 11. De fiecare dată m-am putut de m-a luat... Dragostea de mamă m-a luat. Da, m-a luat mai mult dragostea de mamă, cu perechea de parte de la tata. Dar ai momentele alea când nu mai ai chef și deja te-ai săturat și... Cred că și notarii sunt de genul ăsta, că după ce ori semnau nu știu câte rânduri de apartamente și zici, bă, a făcut 100.000 de euro asta, nu mai am chef, parcă mi-e lene să mai scriu cu pixul. Nu, asta nu se întâmplă, nu? Sunteți notară și de asta sunteți așa, nu? Nu? Nu. Păcat, îmi pare rău, mi-a și doi zile. Dar atunci când veneam și eram ușor sătul de muzică, îmi doream să fie liniște. Și aveam un loc în Timișoara unde mergeam noaptea, la, o tetele mea avea o tavernă. Și de fiecare dată mergeam cam pe spatul târgului și i-am dus un disc odată. Dar am dus un disc din ăla gol. Și i-am spus, Gabi, că vine la tine, trebuie din suflet. Pune discul ăsta. Era un disc blanc. Gol. Ați ascultat vreodată liniștea? Da? Așa, biologie, muzică, tămbălău, țigănie, toată ziua ai, nu? Dai drumul la radio în mașină, nu știi dacă mașina ta funcționează. Că deja ți-o spart din marele boxele. Dar liniște. Să stați să vă priviți soția, liniște. E mult mai frumoasă decât atunci când e biologie în casă. Sau să îi spui copilului tău că tata te iubește. Dar liniște. Nu să meargă nu știu ce boxă sau vine vecinul de jos de la 2 și dă la săracu că o găsit nou album de manele la supermarket de la benzinărie și zic, acum încercăm toate difuzoarele de alea că le rebobinăm sau nu. În liniște. V-ați uitat vreodată seara, noapte, iarna de fapt nici mai rău să prin seara. Când ninge, la lumina felinarului, în liniște. Cum dansează fulgii de zăpadă. Mulți fugim și ne amintim, am zis, da, mă, uite, astea erau copilărie, era un mic. Și acum suntem mici. Și încă avem un copil în noi. Mi-a zis mama, că atâta timp cât o să am părinți, o să nu pot numi copil. Și după ce ei vor mai fi, eu o să rămân copilul lor de undeva de sus. Deci o să fiu toată viața asta un copil. De ce să nu mă bucur? Dar vreau să ne bucurăm în liniște, pentru că atunci când am scris piesa Silence, am gândit că o să fie liniște pentru mine o perioadă, plecând din țară pentru de tot, să fiu liniște la un moment dat. Nu știam că liniștea mea va ține destul de scurt. Ultimul concert de la duminica viitoare, pe 18, pe 20, plec spre Buda, asta pe 21 deja sunt zbor. Ei, dar pe 4 decembrie deja fac gălăgia. Dar o fac din Toronto. Așa că dacă aveți cumva prieteni la Toronto care sunt fani de liniște muzicală, trimiteți-vă, rog, acolo, că de cât eu auzul plăcut cu discul ăla, cu CD-ul ăla blanc. Îl pun pe ăla și o să stau și eu în sală alături de ei. E una din piesele cele mai dragi din tot ce am scris pe momentul de față. E și singura de pe Open Mic care beneficiază de un videoclip pe YouTube. E făcut de o prietenă foarte, foarte bună a mea, Amalia Gaiță. O să mă găsesc pe YouTube împreună cu ea. Avem și două proiecte muzicale. Ea e un artist vizual fantastic și pentru prima dată în viața noastră ne-am întâlnit fiecare cu ce știe să facă mai bine. Eu să fac gălăgie la ea, să facă liniște din imagine. O să-l găsiți pe YouTube. Cornel e foarte pasionat de clipul ăsta, încă nu mi-a zis, de muzică sau de imagine, dar eu mă bucur că e pasionat pentru că și clipul ăla poartă numele și dacă vine de la Cornel, îți fericit, oricare variantă ar fi, prefer să nu-i zici, prefer să ne despărțim cu tine astăzi. O să vă gând, dar să vă sune liniștea. Pentru că îmi place piesa. Pentru că îmi place.
Aia era poza cea mai petrușă, care nu aveam niciun defect. Mă apropii de final, dar înainte de a încheia, Cornel spunea că vrea să zic eu nu știu ce. Nu l-am întrebat, pentru că v-am spus, prefer să mă despart pentru el, de prieten de o viață și așa vreau să rămânem. Mai mult de transpirat, un pic de transpirat, de consum. Și mie mi-ar place să stau undeva pe ultimul rând și aud pe tine când trebuie. Mă îndoiesc că e drăguț ăsta. După cum ați văzut, dată o pregătire. Intrarea la acest concert a fost liberă, ieșirea. Cine poate este, cine vrea este, care poate. De lucru la casă de lângă. Deci nu se plătește absolut nimic. Dacă nu aveți posibilitate, trebuie să te încuiți. Dacă ai nevoie de nici nu, mă scap de el. Teodor Lăvilea concertează mari sălele patriei Casa Lăvilea. Pentru că aici este penultima arătare în public înainte de a cânta din țară. Am zis să facem o bucurie și celor care nu-și pot permite un bilet la acest concert. Însă, este un moment în care Emma și Aida ne vor ajuta la strângerea unor fonduri de donație pentru cheltuielile acestui concert. Nu este nimeni obligat să pună o anumită sumă. Dacă cineva dorește să susțină concertul nostru în amiaza aceasta, vă rugăm să facă lucrul acesta. Până atunci, puteți să treceți pe tot la treabă. Până atunci, vreau să vă prezint aceste două capodopere. Unul se numește On White and Black Caves. Adică pe clape al veșinei, cred că doar astea două le-am găsit pe clape și culori. Open Minds, Minți Luminate. Sunt cele două CD-uri pe care Teo le prezintă în amiaza aceasta și vor fi acolo la ieșire. Însă nu știu de ce m-a pus să zic acum treaba asta, eu voiam să zic la sfârșit. Pentru că oricum, înainte de sfârșit, trebuie să ne cânte câte ceva. Înainte să ne cânti, dacă tot mai gândi oricine, trebuie să-ți iau un scurt interviu. Eu sunt cu probleme, știi? Nu pot să știu, de mic erai cu probleme, văd că nu ți-au trecut. Eu de mic da. Iubesc să întreb oameni. Da, știu de mic ți-au făcut ceva din ziua. Așa. Spune-mi, te rog, de ce pleci din România? De tot. Plec pentru că în drumul evoluției, la un moment dat, trebuie să faci niște pași și niște salturi mai mari. Mă duc spre muzica de film și sper că data viitoare, când o să vin la Centrul Sapiența, deși m-ar fi foarte fain pe instrumentul ăsta, m-aș bucura să fie un pian natural. Pentru că diferența dintre un pian natural și pianul sintetic, cum e ăsta, electric, e exact ca rușia aia care am mâncat vreodată în ianuarie de la Pila sau de la Kaufland, că dacă îi puneți batic la ochi la soțul, nu o să știți ce am mâncat, dar asta e. Sau diferența dintre roșia din iulie, care o mâncați cu un dărat de brânză și o ceapă proaspătă și îi bat cu. Mă duc să scriu muzică de film. Mă duc să fac școală pentru muzică de film și mă duc să vă pot trimite într-o zi un link în care să vă spun am și eu 30 de secunde puse din muzica mea în filmul respectiv. Sper să ne accepte să mă calc un tablou de-al tău. Dar nu să fiu și la bă! Tu hai încolo și după aia rezolvă. Tu ai răspuns elegant, deși eu știu că dacă această patrie pe care o iubim ți-ar fi acordat un pic de credit în anumite circunstanțe, poate că ai fi putut să scrii muzică de film și pentru regizorii români, atât de bine apreciați în festivalurile internaționale, dar atât de slab apreciați la nivelul patriei locale. De multe ori mă uit în istorie și câteodată plâng, câteodată mă bucur și râd, că nu ne-am apreciat valorile. Și în puținea mea cunoștință și noțiuni de cultură generală, găsesc trei nume mari pe care România nu le-a vrut și au făcut țara asta la un nivel fantastic de cunoscută. Și aici mă refer la Enescu, la Brâncuș și la cei din Idache. Dacă România i-ar fi vrut, ar fi devenit niște anonimi pe care Occidentul nu i-ar fi venerat,
Așadar, Occidentul i-a venerat, pentru România mi-a urmă. Teodor, îți doresc succes, să ai sufletul românesc cu tine peste votare și spiritualitatea aceasta de copil pe care îl transmiți prin compozițiile tale să nu te părăsească niciodată. Nu poți să închei concertul ăsta înainte să cânti două piese la cererea publicului. Nu interesează ce lucru să cânti în concertul ăsta. Două piese la cererea publicului. Sper că le-ai pe toate la tine. Oricum, o ultimă întrebare înainte de a cânta. De ce îți pui muntele de partituri la care nu ți-o uiți niciodată în concertul ăsta? 24 de ani am fost din ăla, să ții. Nu, trebuie să vezi moța, trebuie să vezi preludiile și crucele de Bach și le găsme de rost. Ca un executant. Și nu, se mai întâmpla câteodată că mai fugea imaginea. Care a spus o poezie în viața voastră și v-ați dus fără țidula aia la momentul de spune și zice, a, gata, știu, perfect, și fac sare cuvântul ăla din strofa aia, cuvântul ăla, și când te dea de genul, zic, mamă, patru strofe, ori le-am zis deodată toate, ori le-am pierdut pe știință. Se întâmplă. Se întâmplă, nu? Se întâmplă. Și atunci, atât de mult mă bucur că am scris lucrările astea și în proporție de 99%, toate le car cu mine în forma de manuscris, scrise de mâna mea, încât de multe ori la concerte lumea vine și mă întreabă cum arată o lucrare, hai să văd și eu cum scrii, cum desenezi. Zic, domnul, nu o să înțelegeți mai lucru, pentru că de multe ori eu stau și mă uit precum la poarta nouă, dar le pun așa ca un tablou. Mă bucur de tablourile mele, știi? Nu singur, dar atât de mult am stat să înțeleg. Pentru că, să știți că după ce fi după 24 de ani de clasic, în care respecti tot ce spun alții și vrei să spui tu, nu e foarte ușor să știi ce vrei să spui și să pui pe note și să înțelegi ce vrei să spui. Ca așa să te pui jos la pian și să cânti, ai, foarte lejer, mamă, ce bine sună, dar stai un pic, hai să cuantizăm, hai să împărțim, hai să vedem ce măsură, ce tonalitate, ce toate chestiile astea. Nu știam să fac. Înseamnă că data viitoare când vii la noi, vii și cu o colecție tipărită de partituri scrise de tine, care pot să fie un gift pentru mulți studenți care doresc să... Ele trebuiau să fie deja scrise pe data de 15 octombrie pe pagina mea, pe site-ul meu, pe www.teomilia.com, dar din păcate timpul a fost atât de scurt pentru noi să pregătim tot ceea ce aveam de pregătit și va trebui să amânăm. Așa am zis că vara asta o să găsesc timp să scriu și partiturile. Cu părere de rău, vă anunț că n-am reușit să găsesc timpul respectiv. Am crezut că super om, dar de fapt un omuleț. Și trebuie să-și plecăm. Pe 21 octombrie zburăm, ajungem acolo. Ne luăm și noi un pic de concediu în Toronto, vreo 3 zile. Și după aia ne apucăm de treabă. Dar... Te urmărim pe site-ul tău, putem să vedem. Pe site-ul meu sau pe... Eu mi-am vrea să spun că cea mai mare biserică din lume, Facebook. Așa e spun. Pe Facebook mă găsiți sub același nume, Teomilia, promit că sunt tot. Două piese, cel puțin din partea publicului și una pe care vrei tu, sau mai multe, ne interesează. Irreversible și Agony and Ecstasy. Măi, Agony and Ecstasy, cu părere de rău, nu o să te oprezi. Nu vă supărați pe mine. Prefer să o ascultați pe discul ăsta. Am mai cântat-o odată pe un instrument similar. Am înțeles. E cu problemă. Eram la Viena și mi-au cerut oamenii de la Viena și de rugăm cât de Agony and Ecstasy. Și am spus, prefer să nu. Și am pus am făcut o înțelegere cu ei, astfel că dacă pică instrumentul, sunt fără vină. Și a picat instrumentul. Prefer să vă las cu instrumentul ăsta să vă mai puteți. Doar de Cornela. Astăzi vreau să mă despart din relații foarte bune de toți și să vă pot îmbrățișa la plecare și la următoare. Bine? Luați un pian la mâna a doua, natural. Vă ajut eu, vă spun ce trebuie să luați și nu o să fie un buget foarte mare. Luați-l ăla și la ăla, dacă rup niște corzi, aia nu e nicio problemă. Dar să-l îndoi pe ăsta, să nu mai puteți folosi săptămâna viitoare. Mi-ar părea rău. Irreversible. Acolo mă temperez puțin și o rezolvăm. Asta-i
să mai cânt o piesă. Anul trecut, după ce știam că urmează să mai treacă vreo un an și jumătate și plec, am început să mă gândesc la tot ceea ce v-a însemnat viața mea de acum înainte, împreună cu soția mea, ca fiind o călătorie. Când pleci la 20 de ani, dacă ai hainele de pe tine și alea sunt prea mult. Când pleci la 30, poate mai ai o geantă. Când pleci la 35, îți iei 4 genți, ca așa îți dă compania, că ai prins cel mai bun bilet. Dar drumul nostru va fi o călătorie permanentă, pentru că Toronto va însemna o bază de unde vom zbura nouă acasă peste ani și ani, de unde vom zbura și în alte părți, de unde voi merge să mă întâlnesc cu prieteni dragi. Cine știe prieteni bine unde? Că Ramon e genul care spune că hai că vin la București. Stă la Sfântul Gheorghe, dar l-am mai surprins și prin alte locuri. Și gândindu-mă la drumul ăsta, care nu e foarte scurt de altfel, că totuși până în Canada, nu prea poți să mergi cu bicicleta. E la aia mare, dar dacă o iei pe sus, trebuie să ai și o cufoaică pe tine. Altfel s-ar putea să te faci pe delfinii aia polară. E cam fric. Și am zis să plec într-o călătorie muzicală și așa mi-am și terminat cel de la This Open Minds, piesa Journey. E o călătorie care mă duce încolo. O să vă dați seama că îmi fac baza acolo și acolo voi numi peste două săptămâni acasă. Dar tot timpul acasă, baza principală va fi aici. Aici ne-am născut, aici sunt părinții, aici am început să creez pentru prima dată. La Timișoara a fost zona de erupție a vulcanului din mine. Acolo am căpătat primele aplauze. Am venit două luni mai târziu la București și am căpătat primele aplauze aici. Sunt dator față de voi să mă întorc și doresc și promit că voi respecta această datorie, să revin peste timp, să vă bucur. Vă rog, cumpărați-mă un bian, că data viitoare sunt și Atomie și Extras, și Pone Bojol, și toate alea care rup pianele în două. Dar acum, pe cuvânt, din păcate de Dumnezeu, suntem într-o biserică și în doi pian. Nu, înțeles. Nu. Am stricat unul la Viena, nu vreau să... aici, de pică, la București n-am stricat și la Jilava, nu mi-aș dori. De alta, da, eu de când mi-a zis că de Jilava, știam că numele e asociat cu un loc foarte cultural. Dragilor, vă mulțumesc pentru această seară foarte faină. Promit că, deși nu scriu foarte frumos cu una stângă, am să semnez toate discurile care vreți să le luați acasă cu voi. O să vă strâng mâna dreaptă, cu cea mai mare plăcere, și Petru o să vă îmbrățișez, să vă pup. Și ne vedem la proxima. Cornel să știe poate puțin mai multe decât voi din ce mai fac pe acolo, din simplu fapt că e un internaut foarte agresiv. Ca aceeași informație și pentru voi și pentru voi. Vă mulțumesc pentru această seară faină. Vă mulțumesc.
asumăm sau nu ne asumăm? Aveți încotro. Eu am. Dar ar fi păcat să nu ne despărțim prieteni. Asta că ne despărțim prieteni, am luat-o la un coleg care a fost într-o trupă veche. Mergeam și repetam ca proști de 3 ore. Suna foarte bine, dar la final tot timpul avea discuția asta să mai trecem moda. Deci repet 3 ore și mai trece doar tot conceptul, care era cam o oră jumătate. Și ce am zis, Horică, hai ne despărțim prieteni. De acolo am plecat toată povestea, că ne despărțim prieteni. O salamandă, o chestie, ce vrei? Trebuie să recunosc că materialul vechi l-am lăsat să fie vechi. L-am lăsat ca vinul să se vechi. Sper să nu putrezească. De mai bine de 6 luni sunt focusat și cășunit pe cap doar cu open minds. N-am avut timpul necesar să-l iau la gâdilar. Și nici nu vreau să îl gâdil în fața voastră, că s-ar putea să înceapă să râdă ca prostul și mă fac eu de râs cu el. Dar fii atent, mai am o chestie. În curând, pe YouTube, pentru că aveți YouTube, și dumneavoastră aveți YouTube, doamnă. Aveți? Da, aveți, nu? Aveți. Să vă luați că îi trebuie să să vă luați mai întâi, v-am două, să fieți. La concertul de la Timișoara, am avut de Leonard un foarte bun prieten al meu, un topar. Mai într-o lună așa ca mine și am scris o piesă care, atunci când am fost la prima repetiție pian, mi s-a părut că am scris-o special pentru pian și tobe. O să apară pe YouTube, așa că, maică, te rog să te uiți, o să apară pe YouTube, să fiu eu cu Adelina. Bine, mai. Te rog, maică, acolo să stai, perfect, și vezi că ai butonul de repetă. Dacă îți place tare... Atât. O să, ia, o să fie în curând tot concertul, sau o parte din el, de mult timp de la firma care a filmat concertul de lansare de Ovanai din Timișoara. Și este și piesa aia, dar neavându-l pe Angelica și făcând foarte mare gălăgie cu tobele lui, a dus la mă, să poate normal. Dar o să vă cânt, o să vă cânt piesa Let's Be Joy, pentru că după ce am terminat tot materialul, am mai scris una, normal. Când te apucă, te apucă și nu te mai poți opri și știu și eu cum e când ai 7 lucrări începute și nu-s gata niciuna, dar ți-o venit ideea și pentru 8 și pentru 9. Rămâne un foarte bun prieten, dar nu un pic tot genul, genial. Mai vii să-l cunoașteți și o să vă placă. Eu n-am o cultură despre pictură, dar sunt genul de om care spun că pictura lui e ca muzica mea. Toți trebuie pe școală ca să înțelegi. Mă despart de voi cu Let It Be Joy, pentru că vreau să fie bucurie, chiar dacă eu plec. Pentru că am să mă mai întorc. Ziua de astăzi, dar până sigur, așa că mai când mai vedem. Te rog să-ți iei YouTube. Bun. Eu, mami, eu. Să trăiesc, să dăm de
Teo v-a salutat pe fiecare și nu cred că ar trebui să plece nimeni pe rău. Mulțumesc foarte mult pentru prezență. Programele noastre continuă fiecare sâmbătă de la ora 11 cu un studiu din Biblie, de la ora 1 un mesaj, de la 2 mâncăm împreună în locul acesta și de la 3 după amiază program după amiază. Fiți bineveniți ori de câte ori aveți un drum prin zona aceasta ziua de sâmbătă. Vă dorim ca Dumnezeu să vină.